Vă salut, dragii mei, sunt Ovidiu de la Club Whisky Iași și acesta este primul episod din două, căci va urma unul și cu concluziile, în care vă prezint un experiment unic în lumea cluburilor de whisky din România, al cluburilor, al barurilor, a ce vreți voi în materie de whisky single malt. Este vorba de o comparație blind, pe nevăzute, între mai multe etichete de whisky single malt. Dacă filmările noastre vi se par interesante, vă invit să apăsați pe like și pe subscribe. Acțiunea s-a desfășurat pe parcursul lunilor ianuarie și februarie 2024 la Club Whisky Iași. Cum mi-a venit ideea? În 2022, când a apărut whisky-ul single malt românesc Carpathian, foarte mulți spectatori care și-au exprimat opiniile pe diverse forumuri sau pagini specializate au strâmbat de nas, mulți dintre ei au spus fie că e scump, fie că la prețul respectiv se găsesc variante mai bune de la distilerii cunoscute. Astfel încât așa mi-a venit ideea să organizez o comparație între o etichetă a unui whisky Carpathian și câteva alte etichete de whisky similare din Europa. Merită menționat că Carpathian, cu o singură excepție, are o perioadă inițială de maturare în butoaie ex-bourbon, urmată de o perioadă de finisare a whisky-ului în diverse tipuri de butoaie de vin. Astfel încât, dacă vroiam comparația să aibă sens, trebuia să găsesc aceleași tipuri de butoaie de vin pentru finisarea whisky-urilor. Mai erau și alte condiții pentru o comparație relativ corectă. Să fie whisky-uri single malt, așa cum e Carpathian, și cum Carpathian nu are indicație de vârstă, la fel ar trebui să fie și celelalte etichete. O altă condiție pentru o comparație corectă este să aibă concentrație alcoolică relativ asemănătoare. Și, desigur, prețurile să fie relativ apropiate. Și merită menționat că în selecția pe care am găsit-o, Carpathian nu este cel mai scump, nu este cel mai ieftin. Am găsit astfel pentru această comparație, în ordine alfabetică, Aran, Amarone Cask, îmbuteliat la 50% din Scoția, Carpathian, 46% Carpathian Amarone, whisky din România, Ellsburn, Amarone Cask, îmbuteliat la 46%, whisky single malt de la distileria Hersinian din Germania și whisky-ul single malt Seven Seals, elvețian, Amarone Wood Finish, tot la 46%. Și fac precizarea, Amarone este un vin italian din regiunea Valpolicella. Există și mici particularități. Whisky-ul german Ellsburn este maturat exclusiv în butoaie de vin Amarone, nu doar finisat după o perioadă de maturare inițială ex-bourbon, iar whisky-ul elvețian Seven Seals este whisky triplu distilat. Niciunul dintre aceste două, cel elvețian și cel german, nu poate fi găsit la acest moment în România, eu le-am comandat din Germania, dar asta nu schimbă în mod esențial datele problemei, care a fost problema care a fost comparația din punct de vedere al gusturilor și aromelor. Și per total cred că este o comparație, o competiție echilibrată și pentru a fi fair, foarte corect, am propus membrilor Club Whisky Iași o degustare blind, pe nevăzutelea.
astfel încât să nu fie influențați de numele whisky-ului pe care îl aveau în fața lor. Astfel încât cei doritori au primit 4 sticluțe, numerotate de la 1 la 4, evident ordinea a fost diferită față de cea de astăzi. Ei l-au savurat și i-am rugat să noteze la fiecare dintre ele unu-două cuvinte în ceea ce privește mirosul, gustul și finish-ul. De asemenea, i-am rugat să mi indice care dintre cele 4 whisky-uri le-a plăcut cel mai mult și de asemenea care le-a plăcut cel mai puțin. Am participat și eu, căci m-a ajutat Dana, partenera mea, în a-mi organiza o degustare blind. Merită spus că din aceste 4, Aran și Carpathian au și cutii. La Carpathian cu un capac foarte interesant, de lemn. La Aran, cutia clasică. Și iarăși merită menționat că la whisky-urile elvețian și german, dopurile sunt din plută sintetică. Față de Aran și Carpathian, care au dopuri de plută naturală. Dar asta cred că va conta mai puțin în impresiile pe care cei doritori le vor trimite. Așadar, per total au fost 16 participanți, 15 și cu mine, care am notat impresii despre cele 4 whisky-uri, încă o dată repet, blind, fără să știm ce whisky am savurat. Și acțiunea va fi răsplătită cu un premiu. Va fi o tragere la sorți în care va fi acordat ca premiu această carte foarte interesantă, Whiskypedia, a celebrului jurnalist și scriitor despre whisky, Charles McLean. Acesta este episodul introductiv cu datele problemei. Iar într-un episod viitor vă voi prezenta concluziile după ce voi strânge de la toți participanții impresiile lor la degustarea celor 4 whisky. De la Iași, de la Club Whisky Iași, vă salut cu drag, Ovidiu, și vă invit să urmăriți și episodul cu concluziile acestui experiment.